Sunt Oana Cuzino și vă invit să țineți cont de sfaturile noastre privind siguranța și prevenirea accidentelor copiilor mici. Din punct de vedere al părinților, protecția bebelușului înseamnă, în primul rând, o informare extrem de corectă asupra nevoilor bebelușilor. Nu ne naștem învățați și nu este nicio rușine să cerem sfaturi, să întrebăm, să ne documentăm atunci când ne confruntăm cu o situație neobișnuită. În cazul sugarului și copilului mic, această nevoie de informare corectă este cu atât mai importantă. Pe de altă parte, se impune conlucrarea cu un medic pediatru, cu medicii de specialitate sau cu medicul de familie, nu numai atunci când bebelușul are o problemă, ci pur și simplu în scop preventiv, în scopul de a-i asigura toate condițiile pentru a-și păstra sănătatea și pentru a se dezvolta cât mai bine. O mămică trebuie să aibă un comportament preventiv față de posibilele accidente ce se pot produce micuțului, dar în același timp trebuie să apeleze la bun simț, la calm, să-și autoimpună aceste lucruri, pentru că stările de anxietate se transmit bebelușului. Chiar dacă acesta nu vorbește, simte și mai ales înțelege aproape tot ce se întâmplă în jurul lui. Este o perioadă a cunoașterii, a explorării, dar este foarte bine ca mamele să intuiască care sunt direcțiile și punctele de atracție și să apeleze la nenumăratele mijloace de protecție pe care tehnologia în ziua de astăzi ni le pune la dispoziție. Un mare psiholog de copii spunea: nu îi spune nu copilului atunci când se duce către o scară, ci mai bine ia-l de mână și urcă împreună cu el. Aceasta este atitudinea cea mai potrivită în fața dorinței de cunoaștere și explorare a universului de către micuț. Când vorbim despre siguranța bebelușului în cazul accidentelor și anumite gesturi sau greșeli pe care adulții le fac în fața unui sugar sau copil mic, trebuie să ne referim în primul rând la obiceiurile zilnice, cum ar fi baia. Temperatura apei trebuie permanent monitorizată și sub nicio formă un copil mic nu trebuie lăsat în baie nesupravegheat, chiar dacă bate cineva la ușă sau sună telefonul. Trebuie să avem tot timpul în vedere siguranța copilului mic și atunci când este lăsat liber prin casă, chiar dacă nu face primii pași, ci doar se târăște, fiindcă sunt tot felul de locuri domestice care pentru copilul mic pot reprezenta adevărate capcane. Nu mai spun că trebuie securizate ușile la bucătărie sau acolo unde se află substanțe chimice periculoase. De asemenea, colțurile ascuțite ale meselor, ale ușilor, totul trebuie privit cu dublă atenție atunci când lăsăm copilul mic să se deplaseze și să exploreze universul nostru casnic, care pare atât de benign la prima vedere. Scuturatul copiilor de către adulții nervoși atunci când un copil mic plânge este extrem de periculos. Este descris ca un sindrom de sine stătător, sindromul scuturatului cu brutalitate sau SBS în engleză, din cauza că poate declanșa leziuni extrem de grave la nivelul sistemului nervos al copilului. El are un cap mult mai mare decât restul corpului. Musculatura cefei și gâtului nu sunt suficient dezvoltate, astfel că scuturatul cu brutalitate în scopul de a
potoli un plâns necontrolat, de exemplu, îi poate crea leziuni chiar și la nivelul retinei și poate duce chiar la orbire. Sunt cazuri bine cunoscute. În fața unui plâns necontrolat, adulții trebuie să-și păstreze calmul, în niciun caz să nu lovească bebelușul și să încerce să-l liniștească cu toate mijloacele de care dispune, să-l distreze, să-l mângâie, să-l strângă în brațe. Mai sunt tot felul de gesturi pe care, în dorința de a face bine, adulții le fac, cum ar fi legănatul pe picioare, clasicul legănat al bunicii, despre care specialiștii ortopezi spun că ar duce la o afectare a vertebrelor în zona cervicală.